Bună ziua! Numele meu este Daniel Urmeanu, cum am prezentat și ieri. Această asociație a fost înființată de către mama mea în anul 2005, strict pentru a putea lua copii din casele de copii și a le duce la mamele lor care erau închise la Târgșor. Deoarece nu-i putea lua pe persoană fizică, iar biserica la care mergea ea în vremea aceea nu se, nu se implica să ia, atunci s-a hotărât să facă această asociație ca să poată să ia legal. Și al doilea scop a fost să poată încheia direct protocol cu penitenciarul și să nu mai fie nevoie să se roage de biserică, să nu avea biserica pe cine să trimită la penitenciar oameni disponibili și atunci a făcut ea această asociație. Ea a început activitatea în 1993, până în anul 2020 a mers regulat, aproape în fiecare lună. Mergea în cadrul bisericii și făcea diverse activități. În câțiva ani a făcut programe de evangelizare unde au scos toți deținuții cu sora Gabi Luncă, cu frații de la Toflea. Ieșeau într-un număr foarte mare deținuții la programele acestea de evangelizări. Apoi aveam activități de ziua mamei. De 1 iunie luam copii din țară, primeam de la penitenciar listă cu deținuții care nu aveau posibilitate să-și vadă copiii și noi mergeam în țară, la Timișoara, Moldova, peste tot, luam copiii, îi aduceam la București și după îi duceam la penitenciar. Program de Paști, de Crăciun, mergeam, colindam toată secția, știți foarte bine, mii de pachete de fiecare dată. Apoi am avut harul de a scoate deținuți din penitenciar în mai multe rânduri. I-am dus la o biserică din Ploiești, la 4 biserici din București, la Timișoara și la Botoșani, în ani diferiți. Apoi am început proiectul la penitenciarul Găiești, unde era școala de corecție. Acolo m-am împrietenit și cu Robert. Apoi, pentru că eu sunt un fost sportiv de performanță, am gândit un proiect în care să putem ajunge la inima deținuților mai ușor. Și atunci am zis că putem face o oră de fotbal, în care fotbal, ping-pong, diferite activități în care putem să ne apropiem mai mult decât distanța dintre noi și ei, cum era de obicei la club, și în care putem să vorbim lucruri mai apropiate, mai personale. Și așa am început acest proiect cu activitatea sportivă. După care am mers și la penitenciarul Jilava, spital, și în ultimii 2-3 ani am început să sprijinim penitenciarul Jilava, știți că ați fost și dumneavoastră, cu Cupa Primăverii. În anul 2024 am preluat eu, pentru că starea de sănătate a mamei mele s-a înrăutățit, am preluat eu activitatea. Eu am mers de copil, de la 3-4 ani am mers cu ea regulat la penitenciar și aveam pe inimă chestia asta, mi-a transmis această lucrare și am refăcut protocolul de colaborare cu penitenciarul Jilava. Am participat la ziua copilului, unde am împărțit 100 de Biblii pentru copii, le-am dat deținuților să le ofere copiilor lor ca un cadou din partea lor. Apoi am organizat Cupa Primăverii și lunar mergem la penitenciarul Jilava, unde la secția de comunitate terapeutică ies toți deținuții, cât sunt 40, 38, 40, că unii mai vin, unii mai pleacă, și
tot la fel, îi scoatem o oră la fotbal sau ping-pong sau ce activități, darts. Aici era de ziua copilului anul trecut, cu Bibliile, aici era un deținut întins pe pătură, citind din Biblie familiei. Anul acesta am început să mergem lunar la penitenciar. Programul nostru este a doua sâmbătă din lună. Din nou am susținut penitenciarul în organizarea acestei competiții sportive. Am vizitat deținuții cu un grup de misionari din America. Aici a fost o minune, pot să vă povestesc că noi eram programați la penitenciar să îi vizităm. Robert a avut o urgență, n-a mai putut să mai meargă. Cătălin Nicolae de la Teen Challenge, care este și el parte din echipa noastră, nici el n-a mai putut să mai meargă. Deja trimisesem tabelul și am anunțat că noi pe data de, nu mai știu data, trebuie să mergem acolo și ne-am dat cuvântul. Și m-am rugat, am zis, Robert m-a anunțat că nu poate, Cătălin m-a anunțat că nu poate și am zis, merg eu singur, n-am ce să fac. Și în câteva ore primesc un telefon de la un prieten de la o altă biserică cu care am fost la penitenciar în anii trecuți. Și mi-a zis, Dani, uite, vine un grup de misionari din America și vrem să mergem la penitenciar. Mama ta mai face lucrarea asta? I-am zis, bă, nu mai face mama, dar mă ocup eu de ea. Și mi-au zis, uite, vrem și noi să mergem, suntem 9 băieți. Îi zic, super, când vreți să mergeți? Păi, în data de, fix în data când eu nu aveam oameni cu care să merg la penitenciar. Și a fost o super minune pentru mine, că nu mă așteptam să vină tocmai din America o echipă atât de frumoasă de misionari. Apoi, în luna octombrie, am reușit să scot un număr de 14 deținuți din penitenciar. I-am luat cu un autocar. Atunci când ne-am întâlnit la poartă, i-am luat cu un autocar și i-am dus la centrul Teen Challenge, care este la Grădiștea, la vreo 30 de kilometri de București. Și i-am luat de la ora 10 dimineața până la ora 6 seara, i-am scos din penitenciar. Aici eram, înainte de o activitate. Aici eram la Cupa Primăverii. Da. Aici am fost invitați și noi de către penitenciarul Rahova. Tinerii din poza de sus sunt niște tineri care Domnul s-a atins de ei, niște mafioți la adevăratul sens al cuvântului din Norvegia, niște norvegieni. Au făcut un film în Norvegia despre viața uneia dintre ei și a fost bestseller în Norvegia. S-a dat de 3 ori pe zi în toate cinematografele din Norvegia. Și când ei au văzut impactul pe care l-au avut acest film, au zis trebuie să-l ducem în toate penitenciarele din România. Și așa am ajuns să-l punem filmul la Rahova, la Mioveni și la unde a mai fost. Da, și la Companie. Acesta este grupul de americani cu care am mers atunci la penitenciar. Sunt toți tineri. Da, toți tineri. Și aici, când i-am dus pe băieți la centrul Teen Challenge, am jucat un fotbal cu ei, după care le-am prezentat centrul despre programul centrului. Se aseamănă foarte mult cu programul celor de la comunitatea terapeutică, că ei acolo au un program foarte, foarte strict, și aici erau deținuții, aici era bucătăria Teen Challenge și încă un program pe care îl facem noi este reintegrarea după ce ies din penitenciar. Pentru că
E foarte simplu să mergem acolo la ei și să le spunem că Domnul iubește, că Domnul le poartă de grijă, că are Domnul grijă de voi după ce vă eliberați, dar dacă noi nu le răspundem la solicitare când ei ies de acolo, e egal cu zero. Și în poza asta aveți unul dintre băieți, cel din stânga, cel cu tricou verde este fratele lui Robert, care a fost cu el la pușcărie, celălalt este fratele meu și al treilea băiat este unul dintre deținuții de care ne-am ocupat.